Zi-mi cât dai tu la tuns. 50. 50? Da. Bun. Zi-mi mie cât dă băiatul ăsta la tuns. 50 de lei? Bravo, frate. Atât a zis, jur. Zi-mi dacă urmărești joelbaba.ro pe Instagram sau TikTok. Nu urmăresc. Dacă nu, ți-l iau înapoi. Nu urmăresc. Glumesc, frate, ține acolo. Dă-mi și mie o părere. Aici un Blueberry Symphony. Unul din favoritele mele. Te rog, nu a plecat, că e plin. Gândește-te. E bun. E bun? E bun. Sincer? Sincer. Bine, mersi mult de tot. Mersi, salut! La revedere.